Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Voi analiza puțin trecutul, prezentul și viitorul situației în care tu te afli. În egală măsură o să vedem provocarea pentru tine, dar și surpriza în situația la care tu te gândești în acest moment. Și a început deja citirea, mă voi opri, hai să vedem. În trecutul tău se pare că lucrurile au stat destul de ciudat, ca să spun așa. La baza pachetului 6 de spade, ești într-o perioadă în care vrei să faci un drum, vrei să faci o schimbare. De asemenea, văd că îți dorești foarte mult să te simți bine, îți dorești foarte mult să faci acele lucruri care te bucură. Ești într-o perioadă în care vrei să mergi la o petrecere, la o întâlnire, poate unii aveți niște musafiri sau așteptați niște musafiri, însă văd aici o trădare, văd o inimă frântă, poate în trecut, iar acum văd foarte puternic pe cineva care încearcă să țintească undeva sus. Văd aici o legătură cu un vărsător sau o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. E clar că în cele mai multe cazuri e vorba de o persoană specială din viața ta care pur și simplu te determină să mergi într-o anumită direcție. Hai să vedem puțin în trecut, unde avem regele de spade, o legătură foarte puternică, văd aici, cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător, dar e clar cu această carte că tu, în momentul trecut, poate ai trăit o perioadă mai grea, poate o perioadă în care a fost nevoie să îți organizezi foarte bine timpul. În alte cazuri văd aici o legătură cu o persoană cu uniformă sau o persoană care a lucrat la stat. Da? 5 de cupe, nu știu, poate aici e vorba pentru cei mai mulți de o supărare. Ai avut aici o supărare în legătură cu o persoană foarte strictă, foarte directă, poate chiar ai avut o supărare legată de niște studii sau legată de, așa cum am spus, o instituție publică, nu știu, o universitate, o primărie, ceva de genul acesta. Interesant este că această combinație chiar vorbește despre faptul că parcă cineva ți-a rupt visul, cineva pur și simplu te-a făcut să nu mai speri. Asta în trecut. Da? Turnul, și văd aici o rupere. Dacă ești într-o relație, văd că ai avut recent o discuție sau ai avut un moment în care atât tu cât și cealaltă persoană ați conștientizat ce e mai bine pentru voi. Turnul vine cu o rupere, cu o răsturnare de situație în trecutul tău. Ai suferit mult, ai avut pierderi, au fost și câștiguri, dar nu prea au contat pentru tine sau nu au fost atât de intense. Hai să vedem în momentul prezent, 8 de monede. Simt aici să-ți transmit că tu ori lucrezi la un proiect foarte drag sufletului tău în acest moment, ori chiar te afli într-o situație în care pur și simplu aici văd că vrei să repari o relație, repari ceva în casă, poate chiar lucrezi cu tine. 8 de cupe. În momentul de față văd că vrei să te muți sau vrei să lași ceva în urmă, ceva ce nu te mai împlinește. Este o situație care nu mai este conform sufletului tău. Nu te mai simți împlinit într-o relație de iubire, în general în viața ta, și văd că ești, da, chiar foarte concentrat pe ideea aceasta de transformări. Vrei să faci schimbări, vrei să iei decizii importante. Și regina de spade, foarte interesant, a început cu regele de spade, acum regina de spade. Se pare că ceea ce tu ai trăit în trecut, în această relație sau în general în viața ta, în momentul de față se pare că te-a făcut să fii o persoană rigidă, o persoană sigură pe ea.
poate chiar în momentul de față vrei să îți clarifici ceva legat de o relație, ceva legat de plăcerile tale în mod special. Însă văd, repet, că ești extraordinar de hotărât să faci acest drum, să faci această schimbare. Poate chiar ai avut niște lucruri care s-au întâmplat undeva la muncă, dacă ești și lucrezi, dacă nu mai lucrezi. Văd că ești o persoană care ai dobândit o oarecare experiență aici. Da? Nu știu, s-a anulat ceva foarte, foarte recent, deci s-a anulat ceva în viața ta, o întâlnire, o situație importantă legată de muncă. Dar dacă e vorba de o relație, repet, ori ai hotărât să nu mai lupți, să nu mai lucrezi pentru această relație și ai hotărât să îți faci viața să funcționeze. Hai să vedem care este provocarea pentru tine. 10 de bâte. Se pare că ești o persoană implicată în foarte multe activități sau, în general vorbind, ai foarte multe lucruri de făcut. Vezi că această carte vorbește și despre o persoană care ia mai mult decât poate să ducă. Atenție, nu te supra-solicita. Însă, pe de altă parte, văd că ai obosit pur și simplu într-o situație legată de o așteptare, un loc de muncă, poate îți cauți ceva și nu găsești. Da? E ceva obositor aici, dar vezi că ți se cere, da? Că vorbeam de regina de spade, foarte multă organizare și poate e cazul să ceri ajutorul celorlalți. Eu nu spun că nu ești o persoană puternică, da? Dacă ești într-o relație, ai obosit, deci tu nu mai poți. Dacă lucrurile nu se schimbă, nu mai văd, da, să fie ok. Poate chiar aveți ceva de dus împreună, un proiect sau aveți ceva puternic, da, de făcut. Hai să vedem în viitor. Prima carte, 3 de cupe. Uite, o bucurie pe care o ai. În viitorul apropiat văd o întâlnire cu niște persoane foarte dragi sufletului tău. Poate îți vin niște persoane în vizită, așa cum ți-am spus, mergi undeva. Ești o persoană care în general e foarte, foarte activă. Dacă e vorba de dragoste, aici văd o primă bucurie, o primă victorie, o întâlnire cu o persoană dragă ție. 2 de bâte și văd aici pe cineva care își face niște planuri pentru un viitor mai îndepărtat. Însă, dacă te afli într-o relație de triunghi amoros, țin să spun că ori lucrurile mai rămân așa mult timp, da? Ori în urma unei călătorii îndepărtate. Adică ori pleci tu, ori pleacă cineva într-o altă țară sau nu știu, cineva își face niște planuri aici și le urmează. Ideea este că ori lucrurile se rezolvă, asta dacă știi că se poate, dacă nu se poate. Văd aici că totuși lucrurile vor mai fi așa. În final totuși văd Justiția, care este o carte bună pentru tine. Vorbește despre o legătură cu zodia Balanță, dar tot această carte vorbește de faptul că se clarifică ceva în viața ta sau semnezi un contract, rezolvi ceva important legat de acte, hârtii și documente. Asta e foarte, foarte clar aici. Vreau să văd surpriza, iar apoi, bineînțeles, că vreau să clarific aceste lucruri. Surpriza pentru tine este un rege de bâte, o legătură din nou aici, văd cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, dar e clar faptul că această carte îți transmite în felul următor, că vei avea o surpriză foarte mare din partea unui bărbat, foarte energic sau din partea unei persoane care are următoarele caracteristici. E o persoană energică, plină de viață, pozitivă, cineva care face sport, cineva care este foarte, foarte activ, dar vezi că este și o persoană căruia îi place foarte mult să trăiască viața, să simtă că trăiește. Poate ai parte de o surpriză aici, văd clar, în cadrul unei întâlniri sau în cadrul, să spun așa, unei petreceri. Vreau să clarific puțin anumite elemente. Vreau să vedem totuși ce este cu acest 2 de bâte, da? Dacă e ceva pozitiv pentru tine sau nu. Hai să vedem. Da, uite, din nou, faetonul, e vorba de un drum, da? Două persoane decid să meargă pe drumuri separate. Văd o persoană care se mută sau cineva care pleacă undeva într-o călătorie,
care, uite, e cu bucurie pentru tine, doar că îți faci foarte multe planuri, îți faci foarte multe iluzii. Pentru unii chiar e vorba aici de o persoană destul de ciudată, o persoană care pe de o parte vrea ceva stabil cu tine, pe de altă parte vrea să și trăiască viața din plin. Hai să vedem. Wow! A sărit o carte pe jos, o voi lua. Foarte interesant. Uite, 9 de spade. Vezi că pentru tine urmează un nou început, dar sau e vorba de un nou început în această relație. E ca și cum în sfârșit ai acea certitudine din partea acelei persoane, în sfârșit ai acea dovadă și atunci lucrurile se clarifică, doar că văd și pe cineva care nu prea știe ce să facă, nu prea știe ce să aleagă. E o persoană aici care este pusă în fața faptului împlinit. Asta pot să văd foarte clar. Da? Dacă, știu eu, ai întrebat de muncă, da, lucrurile se rezolvă și chiar primești o ofertă sau ți se răspunde într-un mod favorabil în legătură cu o situație și ți se face dreptate. Da? Doar că mai durează puțin. Uite, 9 de monede, împăratul, o legătură cu un berbec, deci e cu bani, te simți împlinit, te simți bine, ai încredere în tine. Uite, această carte vorbește de încredere în tine, o persoană independentă, stabilă. Și poate e un răspuns și ceva legat de o autoritate sau de o instituție. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile generale de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă dorești, poți să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar cei care doriți acces la citiri pe zodii, vă aștept cu drag pe celălalt canal de YouTube, accesul este absolut gratuit pentru toți. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.